un drum fără sfârșit, pe care merg cu pași egali, atrase ca de o țintă pe care numai ele o cunosc, herghelii fără număr. Omul cal se află simultan în urma cailor pe drumul necunoscut și pe străzile cunoscute din Hiroshima. Cai, frații mei, copite, cai, copite, voi care mergeți zi și noapte, cai, copite, cai, ochi care nu privesc decât doar înainte, nu zvârliți în mine cu grindinile voastre de copite. Sunt omul cal, sunt numai bătături, fie ce deget e un inel cu o piatră de granit. Taifunurile, arșița și ploaia și un sobor de gheare nevăzute mi-au smuls tot ce aveam. Un nor de haină ruptă și patru cămăși de piele bine jupuită și carnea, cât a mai rămas sub ele. Mi-au mai lăsat călcâiele, călcâiele copite, nepotcovite și îndurerate și scăpărând de pintenii de stele. Nu mă goniți, priviți-mă în ochi, cu ochii voștri de femeie mari, și arătați-mi cum să învăț să-mi bată inima din nou, în ritmuri regulate, cum să o pornesc când simt că nu mai bate sau când răsună ca un clopot, cum să o fac să nu se sfarme în cale. Trec roțile pe lângă mine, trec roțile acestui timp turbat, sălbatic ca un leopard, cu pete de ulei și de benzină pătat de sânge. Trec roțile și, fără să mă atingă, mă nimicesc. O, cai, copite, cai, copite, cai. O, sunetele clare de copite, copite cu potcoave, potcoave care oricum vă apără și care, uneori, când sunteți odihniți, răsună argintiu precum o dimineață după ce a plouat. Nu pot. Nu pot. Nu pot să mai alerg ca oamenii. E prea mult pentru două picioare de om. Mi sfâșiate tălpile de colții pietrelor cățele și arse de mucurile de țigări aprinse, spinarea mi se pleacă zi de zi. Nu pot să mai alerg ca oamenii. Luați-mă între voi și adăpostiți-mă în grajdul vostru, alături de scuturile cupelor lucioase. Nu cer nimic, dar poate un pumn de ovăz. Dar arătați-mi cum să fac să-mi bată inima din nou, în ritmuri regulate, cum să pornesc când simt că nu mai bate sau când răsună ca un clopot, cum să fac să nu se sfarme în cale. Fiți voi, măcar îndurători, voi care mă priviți cu ochii voștri înțelepți și blânzi, cu ochii voștri mari de flori deschise, primiți-mă între voi. Mă mulțumesc cu orice. Stați, cai, stați, frații mei. Am 6 mânji acasă. Am 6 mânji. Caii s-au oprit, căci și omul care de-abia acum își dă seama au ajuns în fața lunii. Luna e o găleată cu apă argintie, herghiliile se adapă, fiecare cal, îndată ce bea, e înghițit de lună. Niciunul se pare că n-a auzit cuvintele omului cal. Ultimul însă întoarce capul spre om, cu înțelegere, făcându-i semn că poate să-l urmeze. Apoi își apleacă gurmazul, se adapă și el și se face nevăzut. Omul cal e gata să bea, dar
în timp ce s-a aplecat asupra găleții, zărește reflectat prin stelele clătinate în apă, pământul și pe cei 6 copii. Dacă va bea din lună, n-o să-și mai revadă niciodată copiii și pământul. Se ridică și, îndepărtându-se de lună, pornește gâfâind înapoi spre casă. Ecoul pașilor săi acoperă muzica sferelor.